Cenușă. O substanță folosită cu un real succes de secole în grădinile noastre și totodată ne-am întrebat mereu ce anume este atât de special la ea de niște culturi atât de minunate și de viguroase. Ce fel de cenușă putem folosi? Când o putem aplica? Cum acționează ea asupra pământului și mai ales ce conține? La aceste întrebări sper să putem oferi răspunsuri în clipul de azi. Așa că haideți să-i deslușim misterele și vizionare plăcută! Cenușa este un îngrășământ natural și în componența sa găsim toate mineralele necesare întreținerii unei grădini mici și mijlocii de legume. Dintre toate mineralele acestea amintim pe cele mai importante: fosforul, potasiu și mai ales calciu, mai puțin azotul. Cenușa trebuie să provină de la arderea lemnelor curate, nu vopsite, nu tratate cu vreo substanță sau a resturilor vegetale. Niciodată nu vom folosi cenușă rezultată din arderea cărbunilor de mină sau a gretarului. Cenușa are foarte mult fosfor. Acest mineral ajută planta să dezvolte niște rădăcini foarte vigoroase și totodată este mineralul care este direct răspunzător de fructificație. Carențele de fosfor din sol ar putea duce la sterilizarea plantei și respectiv la lipsa fructificației. Potasiu, un alt element mineral pe care îl găsim din abundență în cenușă, are rolul de întărire a plantelor. Solurile care au suficient potasiu vor dezvolta plante foarte rezistente, viguroase și sănătoase. Totodată, acest element este direct răspunzător de protecția plantelor la carențele de apă. Ca să nu mai spunem despre fructele acestora, care vor fi foarte sănătoase și totodată foarte rezistente. Legumelor în general le plac solurile neutre sau ușor alcaline și mai ales în țara noastră solurile au un pH undeva ușor acide, ceea ce face din cenușă, datorită conținutului ei mare de calciu, un foarte bun ameliorator al pH-ului solului. Pentru tomate, fertilizarea cu cenușă este foarte importantă, ca să nu mai spun și despre celelalte legume. Deci cenușa, ca și îngrășământ natural, ameliorează calitatea solului, mai ales a celor ușor acide. Bineînțeles, fertilizarea cu cenușă nu este indicată pentru culturile de cartof sau mur. Plantele aromatice, cum ar fi lavanda, rozmarinul sau mărarul, iubesc de asemenea solurile alcaline, ceea ce face din nou din cenușă îngrășământul optim pentru aceste plante. Ca și aplicarea cenușei, este recomandat să fie aplicată toamna târziu, într-o cantitate de 50-70 de grame la metru pătrat. Dar totodată poate fi aplicată și în perioada de primăvară, cu rezultate la fel de bune ca și toamna. Ce putem spune în concluzie despre cenușă? Din punctul meu de vedere, cenușa este un fertilizator natural cu rezultate uimitoare și totodată un bun ameliorator al pH-ului solului. pH de care trebuie să ținem cont de fiecare dată când înființăm o cultură în grădina noastră. Putem să ne dăm seama de pH-ul solului prin două metode. Ori cumpărăm un pH metru, destul de ieftin, undeva la 70 de lei, ori ne uităm după plantele indicatoare din grădina noastră, care sunt iubitoare de un pH neutru, acid sau alcalin, astfel încât să ne dăm seama ce fel de sol avem în grădină, dar bineînțeles că despre acest lucru vom discuta într-un videoclip viitor. Așa că cei care folosiți cenușă ca îngrășământ, puteți să o folosiți în continuare, așa am să fac și eu. Iar cei care nu ați făcut acest lucru până acum, vă sfătui să încercați, pentru că cu siguranță veți vedea o schimbare majoră. Dacă v-a plăcut acest material, nu uitați să vă abonați la acest canal. Este un canal mai cu de toate, cu un pom, cu o ciupercă, cu un cățel, cam ce fac eu, și doresc să împărtășesc cu dumneavoastră aceste experiențe și aceste informații. O zi plăcută vă doresc și să ne vedem cu bine la următorul videoclip.